Salut și bine v-am găsit la primul episod de Survival Single Player. Da, m-am gândit să fac și o serie Survival pe lângă cea cu Andrei, care o avem și de care n-am postat. V-am spus și într-un infovideo ce am pus mai devreme de ce nu am mai postat. Și da, să începem. Păi, un spawn destul de bunicel. Să iau niște lemn. Da. Și nu uitați să apăsați butonul de like să văd dacă mă susțineți în ceea ce fac și dacă mai vreți să punem videoclip, dacă vreți să mai pun în continuare videoclipuri. Da. Și m-am gândit ca pe mâine să vă pregătesc două videoclipuri, unul de Minecraft Single Player Survival și unul de Five Nights at noaptea a doua, cred că o să facem. Să vedem, să sperăm că o să trecem, să ne uităm pe în împrejurimi. Aici e un loc destul de bun să mai luăm sau să fac, hai că fac un topor de lemn până strâng. Așa, topor. Să iau mai repede lemnul să nu mai stăm. Să luăm lemnul. Ce să vă mai zic? Și aș vrea să-mi lăsați în comentarii ce v-a adus moșul de Crăciun. Și da, ceva, nu prea mai am ce să vă mai spun decât Crăciun fericit, an nou fericit și mai luăm lemnul ăsta și după aia cred că începe să ne facem o mină. Uite aici rămânem. Să spăg iarba asta aici mai enervantă. Așa. Unde crafting table? Ăsta să luăm. Da, momentan o să fiu pe peaceful și după aceea să ne punem pe normal până fac o fermă, ceva sursă de hrană, că așa o să fie foarte, foarte greu. Facem un târnăcop. Și unde să facem mina? Ia să căutăm noi vreo mină pe aici. O avem și deșert. Bun. Nu e nicio mină pe aici. Se pare că nu prea este nicio mină. Haideți să ne apucăm să facem noi una chiar... Nu știu, stați mă mai... Deci uite... Cred că o să facem așa în zid, uite. Fix aici o facem, cred că de bolățime. Spangem așa. Altceva, numai ce să povestim, nu știu ce să vă mai spun. Habar n-am. Sau și să-mi lăsați subiecte de discuție despre ce ați vrea să vorbesc în videoclipuri. Da, ce serii o să mai pun? Acum, ce serii o să mai pun pe canal, în afară de Minecraft și Five Nights at Freddy's 4, cred că o să pun... M-aș fi gândit să pun, dacă vreți și voi, dați să mă gândesc ce jocuri, că nu prea sunt așa. Știu că nu vedeți nimic, dar
N-am găsit deloc cărbune. Mergem să ne facem măcar un târnăcol bun. Păi nu știu ce. Mă mai gândesc eu și în următorul episod vă voi spune ce aș dori eu. Așa, să ne facem târnăcopul. Ne facem două. Punem restul, toporul, semințele, lemnul. Sau lăsăm alea 6 bucățele dacă găsim să facem torțe. Să ne aranjăm în inventar. Asta aici și aici punem lemn. Așa. Da, și altceva. Nu știu ce să vă mai spun. Să-mi lăsați întrebări în comentarii. Poate voi face un Q&A sau ceva de genul. Să-mi lăsați întrebări. Dar nu găsesc deloc cărbune, frate, așa ceva. O, aleluia! O, bun, sper să fie aici mult cărbune. 2 bucăți. Da, și cam atât cu acest episod. Am fost Cătălin și ne vedem în episodul viitor. Pa!